Sunt prea pățită cu astea. Sau de-alea cu... Aici tu 2 lei, cam 50 de lei și nu vreau să-i schimb, că n-are rost pentru 2 lei. La mine în America este la 3 dimineața. Yes. Nu am soț. Relu, te pup. De mâna bea. Nu-i dau, că m-a disperat. Și ce dacă dai și tu 2 lei să nu schimbi 200 de lei mori? Așa e. Și ce faci cu 200 de lei? Te duci în groapă cu ei de nu vrei să-i schimbi? Adică nu o să vină momentul în care trebuie să-i schimbi? Adică ți-e sete și ce faci? Bă, nu-mi iau apă, dau 4 lei că schimb 200 de lei? Vrei să mor cu ei? Dă-i pula mea de bancă, de aia s-a făcut, să fie cheltuiți, nu? Se aud păsările la tine. Da. Nu, domnule Ciprian, dar pot să vă scrii pe dumneavoastră. Să mă arăt, familia mea nu cunosc nimic de pe Laina Blasaga. Nici Zuci Laina apare. N-ai stat tot tipul Ralf. Pentru de lei poate nu are o lasă de rest. M-am convins și de voi. Voi cereți 2 lei să nu schimbați 50. E clar. Prevăd că o să iei bloc în loc de urmărire, cu siguranță. Bună dimineața! Ai, Sonia, Sonia, frumoasă, te-a mai lăsat Dumnezeu. Te pup! Bună dimineața, Sonia, crezi că ar fi benefic să-mi dai și mie urmărire? Mulțumesc frumos! Bună dimineața, domnule deosebit! Probabil ar fi benefic, doar că eu urmăresc foarte puțină lume și atunci nu prea dau urmărire în general, mai ales la băieți. Inclusiv moderatorul meu, Bizim, de aici, nici pe el nu urmăresc. Urmăresc doar fete. Băga discuții de 2 lei când fata asta e de milioane. Deci unde ce să mergem cu Lindu? Cred că nu e bine. Vă fixez la toți care sunteți dulci. Dar vrei follow? Nu vreau. Nu trebuie să-mi dați. Auzi, moderatorul. Păi și moderatorul și prietenul meu am spus. Asta e discriminare, urmărește doar fete. Da. Te ling, Aurel. N-am zis? Să mor eu că n-am zis. Ba, am zis. Cercel, te pup. Cumpăr fier vechi, ofer 2 lei pe kilogram. Sper să ai nevoie la toaletă. Nu. Nu. N-am. Și când am, închid live-ul și mă duc. Da, frate, eu nevastă acasă câteodată se roagă de mine să plătească și ia când ieșim. Da. De-aia s-a stricat piața. Te pup pe lindic. Ai vrea sau ți-ai doi? Taci mai că e ok ce zice? Da. Foarte ok. Nu-ți dau nicio urmărire. Bine, Răzvan, tu?
Dacă mai bei mult Red Bull, chiar o să prind. Te pup pe suflet, domnule Aurel, să nu mai beau Red Bull, că chiar o să prind aripi. Păi și așa am niște aripi desenate pe ambele picioare jos. Red Bull, sponsorizează-mă. Cocoșată mică. Păi vrei să stau așa, mă? Bună dimineața, sunt Sonia, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă prezint vremea, să dați share, subscribe și... Fără domnule că sunt de aceeași vârstă. Așa alint eu, Aurel. E o vorbă de-a mea. Îmi dai și mie urmărire, dragă? Cred că aveți boală pe mine. Cred că... Ce aveți cu mine? Dar eu... S-ar opri și inima. Un raport vrei? Nu mă mai amenința așa, te rog. Nu că cred că și încep să plâng. Vă pup, vă mulțumesc frumos, mă faceți frumoasă. Sunteți niște dulci și vă îmbrățișez. Aurel, te pup dulce. Oare cât mai poți, Cristi, să o duci așa? Eu asta am o curiozitate. Chiar sunt curioasă. Aseară ai băut de bei Red Bull? Nu, aseară am băut tot de Red Bull. Pe live. Cine a fost aseară la mine pe live știe. Cristi, să ce mai perseverat. Da, dar știți ce... Care e faza? Bastite. Că, în general, bărbații care perseverează o să reușească. Dacă și să perseverezi la modul frumos, să stai de capul cuiva, la un moment dat, o să reușești. Eu n-am fost aseară pe live, dar o să mai trec acum încolo. Te aștept, Aurel. Adică dacă vă abonați la ea pe Only, vă dă urmărire. Te omor vizim. Parcă vezi că te duce Cristi în Turcia. Bagă ceva pe Revolut dacă vrei să vezi mai de aproape. Nu, că dacă îmi băgați pe Revolut, vă spun de acum că nu-mi place să vă dau țeapă. Nu o să mă vedeți mai de aproape, nu o să vedeți nimic. Mie mi se pare o prostie să perseverezi. Nu este o prostie. În general e bine să perseverezi în tot ceea ce vrei să faci și să reușești. Perseverența aduce și câștigul la un moment dat în proporție de 90%. Îți iese când perseverezi. Tocmai ce am zis că dacă perseverezi la modul frumos, la un moment dat o să reușești, gen. Nu să fii insistent așa, anapoda. Văd ce perseverează și până la urmă știți că pot să vină momentul când o să cedezi și chiar o să-i dau follow, probabil. De milă, de ce-i dau, îi dau. Da. O să-i dau și o să-l scot, dar o să-i dau de gura lui ca să tacă. Băi, cred că intru pe celălalt cont. Îi dă de milă. Da, cred că intru pe celălalt cont live. Nu știu ce să fac. Dacă e de mine, mai bine dai bloc. Plus asta. Sau să stau tot pe ăsta, nu știu ce să fac.
Urmărim să nu fim urmăriți, da. Bună, Costel. Unde te găsesc să dau ceva de pomană? Vrei să fii nevasta mea? V-am spus că de câte ori am fost și Ruth aici, trebuia să am și copil. Gata, bă. Bă, și credeam că eu stau prost cu răbdarea, dar văd că nu. Adică eu nici nu mai văd comentariul lui Cristi. Ce mai fi o sirenă, jur. Mi-ai zis că ți-ai important și cu ele. Dacă vrei să dau eu un fălci, nu, Aurel. Lăsați-mă, că nu... Mă, de ce vă luați de el? Că nu a zis nimic rău. El, săracul, spamează să-i dau urmărire. Nu vorbește urât. Dacă mă jura, alții mă spamează și mă fac curvă și tot nu mai le zi nimic. Tocmai de Cristi să mă iau. Hai că închei live-ul ăsta și revin în 5 minute. Cred că tot pe contul ăsta sau pe contul celălalt.